live prin intermediul Excel-ului. Excel-ul are o limitare legată de numărul de foi pe care le poți folosi, numărul de linii pe care le poți folosi într-o foaie. E vorba de 1.000.000 de linii, 1.000.000 și ceva. Însă această limitare este foarte importantă atunci când vorbim de date foarte mari. Excel-ul aparent nu ar putea fi folosit pentru a gestiona fișiere cu mai multe milioane de cazuri. De aceea există o serie de instrumente prin care cei de la Excel au dezvoltat capabilitățile necesare în Excel pentru a face acest lucru. În mod particular, transformările de care avem nevoie sau modul în care vom lucra este nu prin gestiunea propriu-zisă a fișierului, ci prin referențierea sa. Atunci când lucrăm cu fișiere de 7-8 milioane de cazuri, în acest caz am un fișier, un CSV, care are 1 giga, 1 giga 200 și care conține 7.400.000 de linii. Este un fișier de tip CSV. Acest fișier CSV poate fi referențiat în Excel și pot fi realizate o serie de transformări, astfel încât să putem lucra cu întreaga bază de date într-un mod rapid și care de fapt, să ne permită o analiză complexă a datelor noastre. Modul în care facem referențierea la acel fișier este prin intermediul datelor, prin secțiunea de Power Query. Voi importa din textul CSV, din text CSV, voi lua acest fișier, copiez calea de aici, din Explorer-ul gata existent. Acesta este fișierul meu. Îl deschid. Și îmi va apărea o căsuță de dialog nouă, pe măsură ce se conectează la fișierul meu gigantic de date. Nu voi da o încărcare în interiorul Excel-ului meu, ci mai degrabă voi solicita transformarea datelor. Transformarea datelor e butonul care deschide o nouă fereastră în cadrul Excel-ului, numită Power Query, în care îmi dă o serie de linii, nu toate, nu mi le afișează pe toate, și toate variabilele, toate coloanele pe care le am în Excel. Acestea sunt toate firmele din România și avem informațiile pe mai mulți ani. În acest moment pot face o serie de transformări, filtrări, aspecte ce țin de câmpuri. Eu, în mod particular, o să vreau să fac o transformare extrem de importantă pentru codul KN, care începe cu 0, 1, 2, 3, 4 și de îndată ce este transformat în cifră, se pierde exact această parte de 0, 1, 2, 3, 4 și devine numai 1, 2, 3. De aceea dau click pe tip modificat pe KN, adică aici mi-arată pașii pe care îi face în transformările pe care le am, încărcarea sursei, considerarea primului rând din fișierul comma separated value CSV ca antet și mi-l și arată ca atare și următorul este modificarea tipurilor. Eu nu doresc KN-ul să mi recunoască automat ca cifră, ci din contră doresc să rămână în continuare text. Deci, dacă doresc să înlocuiesc elementul curent pe care l-a făcut automat, deci primii 3 pași automat, și îmi doresc lucrul ăsta, să nu se piardă acel 0 de la început și să rămână 1, 2, 3. Adică să am codul KN complet. În rest, celelalte tipuri de informații sunt cele corecte. Pot să mai fac încă o transformare importantă, să consider data, anul, dată, nu număr întreg. Dacă fac acest lucru, îmi transform automat, nu vreau în acest pas, am să
fac un pas nou. Dacă fac acest lucru, deocamdată a mers, nu? Așa, bun. La acest pas pot să zic data. Adăugați un pas nou și mi-l transformă automat în mijlocul anului. Deocamdată eu nu am să fac acest lucru. Și acum nu voi da încărcare directă, ci încărcare, închidere și încărcare în. Mă întreabă dacă vreau să îl transform într-un tabel, de vreme ce are mai multe milioane de cazuri, nu doresc să fac acest lucru, ci doresc să mi-l încarce, să-mi creeze doar conexiunea la fișierul pe care l-am eu, cu transformările pe care le-am realizat în Power Query, și doresc să-mi adauge totul într-un model de date. Aici pot da OK. Și în acest moment o să-mi încarce cele 7 milioane de cazuri. Va trebui să aștept să-mi ia toate cazurile pe rând. Pe măsură ce mi le încarcă, îmi arată în secțiunea de interogări și conexiuni aceste informații, de aici, date, interogare și conexiuni. De aici văd întreg sistemul de date pe care le am la dispoziție. În versiunile de Power de Excel după 2016 există posibilitatea să lucrez și cu Power Pivot. Power Pivot-ul ne permite accesul la datele mari, astfel încât să nu le încărcăm în mod direct într-o foaie cu care lucrăm, ci să le avem virtual și să putem face sintezele, agregările de care dorim noi prin intermediul Power Pivot-ului. Practic ce va face e ca un pivot table, dar cu datele pe care le-am încărcat virtual. În plus, ceea ce ne permite Power Pivot-ul este să conectăm datele noastre din tabele distincte după chei de relaționare. De exemplu, dacă am o altă sursă de date pe care doresc să mi-o adaug în lista mea de tabele, pot să fac același lucru încărcându-le virtual, le pot interconecta, iar după aceea să le pot vedea într-o singură vizualizare prin intermediul Power Pivot-ului. Iar lucrul acesta ne permite forme mult mai complexe de relaționare. Toate aceste tipuri de instrumente se găsesc într-un instrument separat. El se numește Power BI, în care atât Power Query-ul cât Power Pivot-ul sunt încărcate distinct. Power BI Desktop-ul este un software gratuit, însă constituirea de dashboard-uri, respectiv de forme de vizualizare în care toate vizualizările sunt vizibile într-o singură foaie, nu e posibil decât printr-un cont special, disponibil prin conexiune instituțională, dar care are exact aceleași componente pe care o să vi le arăt de îndată ce se încarcă datele, respectiv secțiunea de model, partea de Power Query și partea de vizualizare în care se fac aceleași grafice ca și în Excel. De îndată ce ele se compun într-o singură vizualizare, ele pot fi șeruite ca atare prin intermediul unui fișier desktop, de Power BI Desktop, sau online printr-un cont instituțional în care poți să ai acces la Power BI. N-am să mă loghez în acest moment. Bun, să vedem ce s-a întâmplat cu datele mele. Au ajuns la 4.900.000, 5 milioane de cazuri. Diferența dintre Power BI și Excel e pur și simplu una ce ține de capabilități. În Power BI există mai multe posibilități de modelare de date, conexiuni bidirecționale și gestiunea un pic mai precisă a relațiilor. Spre deosebire de Excel,
unde imediat voi arăta. E destul de important în ce direcție se trag relațiile. E destul de precis în acest sens. Am să închid Power BI-ul, care e doar extensia Excel-ului, dar într-adevăr cu mai multe tipuri de capabilități. Power Pivot-ul se poate fi folosit uneori, nu este direct activat și este nevoie să fie activat din opțiune. Am să fac imediat, de data ce se încarcă datele mele, exact acest tip de activare. Suntem la 6.700.000 de cazuri. Bun, au fost 6.700.000 de cazuri, 7.400.000, am mai făcut o serie de filtrări. Bun, Power Pivot-ul, în cazul în care nu există, se poate activa de la File, Options sau Opțiuni, Programe de completare sau Adds-on, Programe de completare, partea care se termină cu COM, Go sau Site și selecția pentru Power Mail și Power Pivot. Bun, Power Pivot-ul se obține se deschide de la gestionare, Power Pivot gestionare, care ne deschide o nouă fereastră în care avem datele noastre propriu-zise, vizualizare doar un sample, doar un eșantion. De la vizualizare date, vedem datele, de la vizualizare diagramă, vedem pur și simplu tabelele pe care le avem încărcate. Din Power Pivot, în foaia existentă, pot să îmi încarc oricare din datele noastre și să văd ce se întâmplă în interior. Aș vrea să văd, de exemplu, pentru an, pe ani, cele care nu au an, am să le las fără informație, și am să cer numărul de salariați pe care i-am aici. Bun. Și de aici pot să construiesc rapid un grafic în care vedem numărul de salariați. Cum aș dori să văd și o distribuție pe coduri Cayenne. Problema principală în codurile Cayenne e că ele sunt foarte multe. O să fac următorul lucru. Am construit un dicționar. Dicționarele sunt forme de informații pe care le am. Dicționar al activităților economiei naționale este un Excel în care am o serie de echivalențe. Codul Cayenne, care e un fișier text, cum se denumește el, activitatea, domenii. Aici mi-am construit eu o variabilă de sectoare externalizate și sectoare în general. Pot închide. Și voi încărca acest fișier din nou în mod virtual și îl voi colecta cu bilanțurile. Voi face lucrul acesta în următorul fel: date. Însă de data aceasta nu este dintr-un fișier CSV, ci e un Excel.
Atunci iau din registru de lucru, în dicționarul în care am echivalențele de cod KN, mă întreabă cum doresc să-mi import aceste informații și ce anume de aici să iau. Aceasta este foaia mea. Văd că automat mi-a făcut transformarea în număr, pierdând 0. Am să-mi dau transformați datele. Și la tip modificat pe acest pas pe care voi da click, am să-i cer să nu îmi transforme, ci să mi lase text și să înlocuiesc acest element. Voi da o încărcare în și se creează doar conexiunea. De asemenea, îi voi cere să fie adăugat la modelul de date. Astfel încât am o tabelă dimensiune în care am o serie de echivalențe pe care le-am creat pentru cele 614 coduri KN distincte. Voi intra în Power Pivot, gestionare, unde deja mi este tabelul meu, pe care îl văd deja în zona de vizualizare diagramă. Dacă doresc să creez formele acestea de conexiune, trebuie să fiu atent pentru că nu este bidirecțională relația, ci dacă doresc să lucrez în această tabelă, spre această tabelă trebuie să-mi aduc toate conexiunile. Adică voi vărsa datele din această tabelă, dicționar, în tabela principală. Adică voi lua codul KN și îl vars în cealaltă variabilă, KN, care e identică, și între ele voi crea conexiune. De îndată ce voi crea această conexiune între cele două, va fi disponibilă în această tabelă și informațiile legate de numărul de categorii, de celelalte forme de sumarizare. Voi putea merge din nou în registru și în registru deja mi-e legat noul cod. Asta înseamnă că voi putea pune anul pe coloane, să-i las numărul de salariați, iar pe linii voi cere sectoarele. Iar de aici voi putea construi destul de repede. Există coduri necompletate, KN. Voi putea construi destul de repede o formă de vizualizare în care să văd ce s-a întâmplat. Însă voi face următorul lucru, selectare date, comutare, astfel încât să văd de-a lungul anilor cum au evoluat sectoarele din punct de vedere al salariaților și dacă există trenduri. Aș dori de asemenea eventual să pot face o altă formă de vizualizare rapidă, o hartă. Voi putea face așa, pun anul, filtrez, filtrul pun pentru anul 2018 și în loc de sectoare aș dori să mă pun informațiile legate de județe. Și eventual pot să mă joc cu sectoarele, să văd unde am cele mai multe servicii. Și să-mi păstrez în continuare salariații, suma lor. Și acum am județele. În mod normal,
putem construi în Excel destul de multe grafice direct dintr-un tabel pivot. Din nefericire, încă nu există capabilitatea în Excel să construiești o hartă direct dintr-un tabel pivot. Și atunci o să pun salariați în servicii, iar aici județ. Și voi putea construi o hartă direct. Iar dacă dau click, dublu click pe secțiunea de informații, vedem că nu mi-a pus în context european, să zic doar datele cu regiuni și mi-arată o astfel de hartă. Bineînțeles, Bucureștiul are cei mai mulți angajați în servicii, atunci coloristica e direcționată în acest sens. Însă văd că nu-mi recunoaște câteva județe, Alba, Olt, Călăraș. Ca să-l pot ajuta un pic, voi da o inserare și voi scrie că vorbim de România. Să recunoască cantiul. Țara. Și de la selectare de date, editare, o să-i cer să-mi ia amândouă etichetele. Și în acest fel va ști că vorbim de Cluj, de România. Am văzut că s-a colorat mai puternic Clujul. Am să dau de asemenea semnalete etichetele de date. Și dacă vreau să pun și informațiile legate de județ, numele, dau click pe județ, da? Pe partea de hartă și zic afișați tot, astfel încât pot construi o hartă destul de rapid și în acest fel am relaționat. Însă salariații în servicii probabil ar ajuta să pot să-i obțin informația aceasta în funcție de, poate, populația de vârstă activă. În unele județe, precum sau localități, avem foarte multe persoane și atunci probabil ne-ar ajuta să avem aceste informații în termen relativ. Am o nouă foaie cu populația pe categorii de vârstă. Am luat de pe INS și am făcut prin Power Query